Cura s-a încins înaintea comuniei religioase, chiar în fața bisericii. Simon a dansat cot la cot cu ceilalți invitați și a ținut cu mândrie hlambura rămânească, o pânză albă sub formă de steag, care semnifică puritate, credință și prosperitatea familiei. Ieșirea din biserică după cununia religioasă, mirii au înălțat spre cer 25 de porumbei albi. De la biserică, mirii au plecat la restaurant pentru a întâmpina pe cei peste 400 de invitați. Mulțumim mare, foarte frumos. A plăcut? Vă dați seama, una din cele mai importante zile din viața mea. A fost minunat și sper să fie în continuare. În jurul orei 21 a ajuns la restaurant și Simona Halep. Marcel Pavel a interpretat piesa pentru dansul mirilor.